Salutare tuturor! Bun venit la un videoclip nou-nouț! Este provocarea gumei versus ciocolată! Să începem! Da, prieteni? Rulați banda! Bună dimineața, Amina! Este timpul să te ridici și să strălucești! Oh, da! Să începem ziua! Ha? Fata asta încă doarme? Hei, Libu! Ridică-te! Oare unde se duc aceste două somnoroase? Mirosul! Wow! Gumă din ciocolată! Cine o va primi? Bă! A mea! Să înceapă bătălia smuciturilor! Amina versus Hailey! Cea mai bună parte este atunci când mănânci! Woohoo! Niciodată nu e rău să faci lucruri noi! Oh, nu! Oh, nu! Cu siguranță nu! Ha? Simțiți asta? Este timpul provocării! Fetelor! Fiți atente! Alege un deliciu! Încearcă să ții ochii închiși pentru o surpriză! Mini mașină de gumă de mestecat! Umplută cu jelly beans! Oh, da! Scoate o aromă! Bănuiesc că așa funcționează! Încearcă! Iam! Ha? Hei, micuțule leu! Sunt bomboane magice! Încearcă alta! Ce? Și acum o maimuță? Amina, rândul tău! Aceasta este cea mai delicioasă brioșă pe care am văzut-o vreodată! Oh, da! Hailey, nu fi geloasă! Doar alege unul dintre deliciile Aminei! Wow! Uită-te la asta! Mini ciocolățele! Wow! Prea delicios! Trebuie să... Nom-nom! Oh! Ha? Amina! Mini bombonelele te-au transformat într-un bebeluș de-a dreptul! Oh, Doamne! Drăgălășenie! Bine! Ei bine, bebelușii nu pot mânca brioșe! Mega gumă! Și de partea cealaltă, 3 biscuiți? Îmi pare rău, Amina, nu aș fi putut să scot un alt sunet mai mișto, nici dacă aș fi vrut. Oricum, să ne întoarcem la Hailey și la guma ei. Wow, au! Mișto, nu? Așa e! Au! Șef Amina, hai să gătim! Mă întreb oare ce gătește? Ha? Arată extrem de scumpe! Bomboane sushi! Este ceva ce aș comanda la un restaurant de 5 stele! Mai ales cu acel jeleu de căpșuni! Îmi topește inima! Bombonele? Cineva să mă țină! Și nu! Hailey nu poate mânca! Nicio problemă! Bomboanele mentolate ajung lângă gumă! Acum trebuie să închidem chestia asta și să le agităm! Oh, gah! Este un cadou pentru domnișoara Amina! Asta nu se va termina prea bine! Ce s-a întâmplat? Frumos, Hailey! Putem să înfulecăm în timp ce domnișoara Amina face curățenie, nu? Oh, iam! Gustările? Alo? Ce se întâmplă? Amina a înțeles! Wow! Uite! Fursecuri emoji! Oare cum funcționează? Hailey! Ia-ți gustările, domnișoară! Da! Huba buba! Cea mai moale gumă pe care ai avut-o vreodată! Da! Dă-le pe gât! Amina! Acestea sunt fursecuri magice! Îți schimbă starea de spirit! Așa cum a făcut acest biscuite! Hei! Poftim! O prăjitură tristă! Oh, săraca Amina! Dar hei! Mult mai bine decât o fantezie cu pupici! Nu, Hailey? Ha? Timpul balonașelor! Ui!
balonul a devenit minge disco! Să petrecem, să petrecem! Cineva să o hrănească pe Amina cu un fursec fericit ca să se miște! Da! Fursec bolnav! Hailey! Ea va exploda! Asta înseamnă că petrecerea s-a terminat? Ne mai vedem! Frumos, Amina! Salutare! Priviți turnul lui Hailey! Știu că Amina este geloasă! Oh, frate! Doar 3 batoane de ciocolată? Așa de jalnic! Ce facem? Amina, gândește! Când ai dubii, mănâncă fără să sufli! Pun pariu că drăgălășenile acestea sunt pline de arome! Mă întreb dacă fiecare culoare are o aromă diferită! Hailey, dă pe gât acele mentolate! Amina, ce putem face? Gândește, gândește, gândește! Bagă ciocolata! Mă întreb ce va face! Prieteni, așteptați și vedeți! Bile din ciocolată! Da! Și acum, pentru marea finală, hai să jucăm biliard! Ok, o bag și eu, Tipo! Așează-ți bățul! Ținta turnului Hailey! Totul dintr-o lovitură! Sau, mă rog, cum se spune? Nu te teme! Hailey se va răzbuna cât ai clipi! Bomboane mentolate rece ca gheața! Oh, Amina, ai pus-o rău de tot! Haide! Uș! Așa de frig! Asta te va învăța minte! Grozav! Care-i treaba, care-i treaba? Acela este un nou de ciocolată? Și Hailey, aia e gumă picantă? Adică cu aromă de chili? Asta ar trebui să fie un episod interesant! Ei bine, se pare că este cu adevărat foarte fierbinte! Niciodată nu mai fac asta! Amina! Hailey se oferă să spargă acest năzdrăvan! Ok, dă-i! Bam! Aur! Suntem bogate! Și da, chiar sunt din ciocolată! Încearcă-l! Cel mai scump deliciu vreodată! Trebuie doar să le deschizi, corect? Dar Hailey nu poate lua niciunul? Nu e corect! Iată, ia-o! Nu, nimeni nu vrea gumata picantă! Este un joc de du-te vino! Fierbinte! Presupun că de asta trebuia să aveți grijă. Pe toți sfinții, prieteni! Deci, scuze! Salutare, fetelor! Ce pepeni mișto! Da! Uitați-vă la toate aceste delicii gustoase! Iubito! Hailey are gumă! Amina este din ciocolată? Ei bine, fetelor, bucurați-vă! Și nu uita! De data asta, chiar poți mânca partea verde! Uimitor! Amina, ești geloasă pe Hailey Pop? Amina scoate un balon și niște acoarele. Să vedem ce plănuiește fata asta. Ok? Da! Pictează, pictează, pictează! Am înțeles! Mega pepene la dispoziția ta! Hailey, vrei să facem schimb? Da! Idee! Da! Elastice din cauciuc! Ai mai văzut acest truc? Mă întreb cum va funcționa astăzi, văzând acest pepene care de fapt nu este un pepene. Aduceți popcornul! Sunteți gata pentru ce urmează? Pe locuri! Bine! Era un balon cu apă! Ghinion, Rosalio! Salutare, prieteni! Mulțumim mult pentru vizionare! Iată gafele noastre celebre în lume! Aceasta este partea mea preferată!
Așa că asigurați-vă că v-ați abonat și apăsat clopoțelul. Ne mișcăm repede, așa că nu ratați nicio confruntare cu această gașcă țicnită. Pe data viitoare! Pace!